că se negociază în secret transferul lui Ianis la Fiorentina. Am mai avut român la Fiorentina, n-ar fi o... Asta doar că nu va juca. Ce? Nu se termină bine meciul, să zicem, Fiorentina cu Como. Bă, deci nu trece o secundă și vezi alertă pe Digi, vezi ce a spus presa italiană de Ianis, dar el nu era în lot. Dar cum adică ce a spus presa italiană? Dar ne vedem în Franța. Presa nu spune niciodată niciun cuvânt de a 15-a rezervă. Deci niciodată niciun cuvânt. Cum să spună presa italiană despre un nimeni la 10 secunde după ce s-a terminat un meci unde el nu e în lot? Explicați-mi mie, ce presă e asta? Se renovează stadionul, nu? Se poate. A jucat la Fiorentina 2 meciuri, e? Uite, exact. El n-are nivelul decât să joace pentru Farul Constanța, pentru... Ăsta e tot. Unde-i Tasu? Ce Ian?